Bună seara, brus nutritori! Ghi ne aflăm tu gioia din mobeții armânească. Tora seara avem un oaspi cu un nume ahoria, Pantel Murga, și cu una istorie di bană multo ahoria, dimi samintă arbinușii, am viță gârții, una mare parte de sculii, dapoi vini am viță Universitatea București, România, și află uidiaua, cu un armânăți eu avem și oaspite la moabetele de la armâna mea media. Pantel, ghine vine ești moabete armânească. Tora nu zburăm ninti cum să spun, cum să grescu. Cum să grești lumea de Amărlic. Pande, sideați? Artiști-am și mine am adus noi la Tăsescu. Nu. Haristo mulți mi-a chemat. Este un harau mare și un tini situație lângă voi. Este un harau știni că se șudea cu toată inima că pot să mă șmin unele lucenică, topadea este mare de leluce, ți va zecă cultura de hămeni și de tot, de iuță doi iuhim. Mi faceți mi hoșează nici ame că zbuchești mușatuma. Este obses nu zviade tu camere. Zburești să multă ghini și ne cărsim multă să avzăm mușat lugrai Fărșirotescu. Spusești ninti că nu mi cărtescu că va să zburești și eu, deci că nu mi cărtescu dip, că va mi cărtescu și mai multul, că l-au avut să zbor, că nu l-au avut și ți cafizu, am nescând sos, ți sunt tu Fărșirot, ama nu-i ved zuă de zuă. Voi să nu agreșescu să la spună nutritorilor a noștri, care să aibă văra întrebare titinii. S-o îngrăpseați că sunt live-ul ți zvârteaști tora pe frânza de Facebook Armâna mea media și Maria Cugliciu Crăciun, Viorel, ți sunt tot na de adun cu noi. Va le pună și va le băgăm și astea întrebări. Prota va să acurhim cu ația întrebare de ți-o avem tot data hurhită, să ne spunem da o lucru de trădățiile tale. Cum spui, știi, te aminta și arbinușii. Eu tu arbinușii și îmi dau lucruri de taifa ta. Bilezeac pe toate. Marindes vedea că aici am auzuit nici am să știi că deși am ați față oții. Pe Luiza Ochimaș, pe Georgiana Ochimaș. Deci mine ce nu mi-a cheamă, la care mi vrați va? O să țin multe și acolo seara. Da, deci noi băgăm toți de taifa și de unoare unde pe alantul. Așa este, mine mi-nduiesc că aveai altceva tu minte, vei că cum pui iau ații pe feridă și îndea se îndățea 100, ți 100 legeș. 100 îndățea. Și vrei să te întreb, dacă ceva este ediția de 100 azi și îndățează o tănie mare. Așa spare, vani spune Maria desi este dalihia enu, ca să nu alătusim, mama ania și îmi pare. Și lipsea să avem un oaspi mult tinisit este ediție. Haristo mult. Așa că gine vinut toți motritorii, toți. Maria, iertare, 100, ediția 100. Mai este așa de apoia, mine am auat un botă de prosecco. Zbănează, zveam hăroși, tu doi iuhiți, toți hămene. Stați lângă noi tora seara, să avem una moabete mușată și una seară cât putem de mușată și de caldă să gășeați ziua ți lucrat de azi. Curios, mine va da un putir de prosecco și mine după ți să aveți. Tora, hai să hurchim istoria. Istoria o să hurchim de Migidei. O să vă duc Migidei. Migidei este una hoară de hămeni. Fapt, cum zeați și cum știu și mine, tu nie 840. Grecia e o lăxiră numai și azi se cheamă Kefalovrison și ești am să de munții Pind și de Zahori, cum zicem noi. Vecă 60 de kilometri de Ianina și vecă 10 kilometri de sinurul de Șchipriu, de Zacmini, Albanii, Arbinușii, zeați tu multe, zicem cam multe limbi așa, cum ai te găsești pe asta. De acolo hurchești istoria al Murguinului. Noi știm Murga. Murga care va zic că boiaua țeau ca filie, așa? Așa. Că străpapă ne băga una tâmbare, Murga.
și zice că de-aua o luare numai Murga. Tora este una ca istorie, ca legendă, ca mit, și zice că numai ninte să avem Murga, aveam forfoli. Veșim cu surini și cu ferfeli, pe care îl știți, piață tot de grec, și din Murga hurcim cu papul Tea și cu papul cu Licea, pentru că știu, cam de departe. Ei sunt papul Tea, că noi, este stră papul el. S-a avut doi feciori pe îi cunoscuși mine, Panu Murga și Iori Murga. Panu, Panteli, mine i-am luat în numai lui. Când o scărare, cum o scărare, ajunge de la Panu Panteli, care este cum este, de acotisi. Papul Panu a avut doi feciori și vești trema una ranic și morinic, și nu știu mult din istoria, și dau fete. L avea pe Miti, este papul în el, Miti Murga, Chita Murga, un altă fiată Goga, o cunoscut și mine Dada Goga, măhtată la Pocine, și dau alții, dadeți, nu le ajungi, nu le cunoscui, vei, mi văzură când eram mic, mine nu ajungi, nu la șefia. Papul Miti se sorea cu Dada Andina, se arată de Pocine și tot de Migidei. Ninga avem cu surini de Pocine, tu Migidei. A greșați vedea că papul Panu se sorea cu Marina Alcepa. Tot de Migidei și ninga are de Cepi. Nu lua de altă hoară. Așa de ce zic, acolo era tot și se lua un de alant. Așa era. Așa a fost și bă, mira. Pe Dada Marina, mam ce robot vedea că niscante, iar că era una muiere mult specială, zic așa, mult ahoria. Ea vine răsucafte de Americii. De Americii vine răsucafte, avea 19-30 de ani. Și era mult... Vachnov la veste acolo, Americii. Nu avea, și toți că venea mulți hămeni, țibănatul, Americii, tazea veste de la noi. Și nu l-a văzut, de nitâne, când era de soi, ațel ți vine sucafte, și nu l-a găsit. Și fugi noaptea cu doi frați, de Migidei, și vine, tu și pritul vine și, ta să ascundă, ta să nu o caftea mea. Și o văzut papul Tea, și vreau să o ia în viață pe papul Panu. El era de 30 de ani, papul Panu de 18. Oho! S-a răsit atât de mult, ți sloare. Și ninga una istorică, ce ați vedeți cum este cultura asta a noastră și toțel chero, când ne se sucaftă papul Tea și zicea să vreau, nu cunoștem cu frații tăi, avea doi frați, și cu femeia mi cunoști pe mine și cum era neau și ficiocul și una și alante, idea să mi văzuși una alante, ama, zine soacă ne-ați mi viadeți. Gine de sel, nu zine soacă. Și părtă cum, era să tanaghe su viade. Nesi, eu stăta coții, și de asta soacă... Desi, ea soacra bună. Nu m-ați vezi chiti diplomate și de politicante și de ahori era. Pe de asta le soacră se când intră în casă, nu vrei să mi vezi cu suhate aici. O să mi vezi cu poltehe. Și o să mi-a te găsești, ți s-o idiomest, și mai este un bun te fici o hotel. Și mine zice tot cu poltehe au știi voi, și vrei să înțeleți astumțăna, mi-a găsești, nu. Că mai văzut suhatea, o să mi-a ei timoșoteață, și nu vrei să mi iei timoșoteață. Ea știa că era mult mușat. Arabion de ruse. Și. Aici era istoria ali papul. Mult mușat, era și nicheam cam mare de ani, avea și minte cam multă. Și minte cam multă și știa că era mușată și vrea snage tu casă, sahte, soarăsaste și zbănează ghinii nu goale timoșoteți. Cum zicea și Raina, moșoteața trăți. Raina este fata al Pantel și a lui Luiza. Așa. Papul
Aniel Mite și Dadandina are 4 celimani. Teta Vangia este cam amara, măhtate la zegânia, velizec tot este tasabzat și soili. numele, Tasabzat și numele, nischianti la aveți abzate, sens pio, alții sens goale pe acolo ioram noi. Di zegânia, de la linașul zega, ficiorul al tavu zega, și are un ficior, Ilia zega, ți benează tu afine. Fiata de era teta Zora, zeg, Zora, măhtate la fuichinia. O la litașul fuichi, ficior al tol fuichi, ali da de dohi. Are 2 ficior, Lambru și Apostol, și tora benează tu Melbourne, tu Australia. Aproape. Nu bistosesc că ni ved, că este ca tu aprită la ei, ma vei ved, nu știu. Va o băgăm moabeta pe YouTube și va o vedea și după aia. Vedea cam amănate. După ea este tati, se l-o cheamă Thanas, se mărtă cu mama, te-o cheamă tot Fodora, din Marchine, fiata al chită Marcu și Alingheli, și noi băneam tăfine, mama ne-a lăsat, mama și 2 ani, Dumnezeu. și, da, Hristo, și la Spirut este cam anicul de tot, mărtat, surat cu teta Spiru, de soia de dostenia, fiata li alcool dosta, dit Zagori, erau foarte aproape, mult aproape cu mama din Hori, din Iurucastu. De acolo. Și are 2 ficiori, 2 celimani, Dimitri ți benează Tofina și Constantina ți benează tu Elvetii, ca și Sonia. Și noi fim 4 frați, mine ca mamahe. Cam atinisitlu. Cum? Cam atinisitlu. E, așa ți zeați, matura. Este surat cu Luiza, știți Popescu, fiata lui Nicu și ali Nuții, și avem 2 celimani, un Liluce cu Miță Craina și un Johnny Nasi. Și noi bănem tu București. Sornia, ea nu la o cheamă, este mărtată la Vimâne, Hămeni. Are 2 ficiori, Vasil și Nicu, și bănează tu Elvetii și ei. Am un frate, ți-l cheamă Iorgu, murtat cu una gracă, prota oară, tu Soi, își bănează tu Norvegii, și fratele Camanicu, Hristu, se bănează Tofin. Tora. Și este ansurat? Nu. Nu, este Camanicu și Nisu. Este tisimasti, scăftăm... Vei, să nu gășem, să aveți mintea. Mine este fapt, tu hoara cardicaci, dit ninga cardicaci să cheamă, este una hoara ninga Delvin, să ima ninga Saranda, este cam cunoscut, este Arlandia de Corfu. Așa, este una hoara nică. Mini este barul de prota, si mi fece acolo. Tati și alant lălăni și teti sfețără cum i-a cățat calea. Chei, papuș, dada și cu fumeia, nesără to este hoare, chiti anul 50-60. Penda stumțăna, fură hămenie dit fund de tusoni, ți bănea cu oili, zdăța că străpăpănia lui avea casă, migidei, ma ei era cu tuheștile, cu oili, ea stătea ninga Saranda, ninga cu Nispoli, până tu Cărfuz, și viara nădza iora a hații până în Curceau. Și aici era calea ce o făcea Cafian. Și tata, sfeții ninga Curceau, Erseca, și tetele, nu știu să zic. Mi spusești dau zboară Tihoara Megidei. Te-ai dus acolo, să vezi? M-am dus și poți vedea că nici am mașini să te fac aici, că nu-ți vede gine. Să facă focus camera. Voi să facă cam amânat. Am nese tu Megidei și poți vedea că nici nici te ideală, ca să le știți, așa, că ai nu le știi. Si Wikipedia zice că Megidei are faptă un tihăia pe nume Naste. Nasta ultima. Pe el și el o feții. Hoara este. Mai ania ne rădăs alte istorii.
că tuturor turților, Imperiul Otoman, tie era riscul să știe Hămenia iunec ce fac și mă sunt cu ei, mă nu sunt cu ei. Și ludzea să o fac o năhoare, a stat și voi iaua, am au să-i bag, nu mai iau. Și numai lui era megit. Și de asta e Migidei. Și vei, și Migideea de din Inga Constanța de România, vei are iria istoriei. Și bănează șază mulți hămeni, sunt vehoninie de oameni, și este avut și este ninga de prota fabricii ti monezi, pilechi, niți. Și ninga fac praz de her. Ninga fac eurocoins și azi tu Migidei. Mai să spunea, Migidei era când oare vrute. Ți erai în harau, Migidei ți erai în harau, așa este cânticul canda. Migidei vrute ți erai în harau. Așa este. Mușat, auați tu hora, eu te amintași tinii. Avea mulți armâni în Vrliga? Avea istoria fu așa. Aici avea una hoară de greț. Și toată zona, eu era și anoci, eu stătea cam mult iaha, mai toate hoarele era de greț. Avea și niscanți turci, cum le dățam. Noi mai era puțini. Și care lui are oile, nu avea ce să facă mea. Comuniștii. Și la lăsare fără tot tipul de. La lăsare niscanti nici ame, ta să nu plângă mult, și după aia va și luare toate. Și ajung să răschibă picurar, toi la lor, mai tu cooperative. Să vați nu din supistipsești, mă, sveții. Și niscanti de greți, a hurcea să fugă de troară. Și ne zicea, tu că să bă, tu citete, cum îi în poli. Și după era casele avie. Noi aveam interes și vreau să aflam case, ei vrea le vinde, ei mai le fugire. Și nu era efcul că cu aici grețe de aici hore, Hămenia se știa că lucra cu ei. Și după aia grire, se aia căsire și luzeasere, puteți veniți bănați a o hora noastră. Și eram aproape disă pe disă. To este hore. Disă, pe hățința de case, era mult nică hora. Disă era greți, disă eram hămeni și era una dau femei de turți. Aceia era ghegani, veniți de Malsi, de sus, de aproape de Kosovo. I avea dus sistemul comunist ca să facă turlia este de populi. Ca să bănăm toți de adun. Și o să mi pistusești, mai nu să mi pistusești, toța hoare era un soi de bani ca tu permis și ver n-ora că necesită. Ți voi zice că izboh. Noi Hămenia... Nu purtai inati la Arantu, ți era de altă mileti. Nica țau, ma ver n-ora hrăstăsit cățe. Noi Hămenia eram de iura, minte aveam Migidei. Ma bănam acolo. Greția avea mintea că e grecu, ma ei băna acolo. Și Turcia ce avea venit de aiura și bănat un exăniti și ei. Vei aratu. Tu ar bine și ma, nu eram cu ei aproape. Erați toți ca un loc xen. Așa, toți eram xeni, tu Ilia Biloc. Aici este mult interesant, asta să găsiți cum bănam noi de acolo. Panditini, ai găsesc că prota învița și să zburăști armânești, așa? Prota ta limbă este armânească. Normal, acasă. Ticiu di că mea bânai te aminta și arbinușii, tine la sculii învițași grățești, nu arbinușești, așa este că era sculia greacă acolo. Era minoritate de greți și tu, chirolul de acolo, și mai era și comunism, era purceată aici lucru. Și școala... Și limba arbinesă cum o învițași? Și în Cali, cu ficiuriții, cum? În Cali aveam una mafimă goală, tu clasa de 4 și după clasele de prota, pentru 4 le feți tu gărțești, mai tu clasa 4 aveam una mafimă de știpării de arbinești și după clasele 5-8 sfățat tu arbineșești.
Ok. Cum stati de uțănu știne limba armânească și mult ghine până azi? Că mea tipi imnaș de apoi a gârții, românii, ghine. Te-am surat cu un rămenă Rămenă, de-a noastră, făcșăroată. Și ei toți zburăsc în casă armânești și ai să poți să găsesc cu câțe au ținut și ama lipsește mi că s-a dra și știne un copus te este lucru. Duchei ca un borgi, s-o dus mai largă este limbă și nu m-aș tu taifă, ama sudai și mai largă și la ficiuriția tăi? Nu, nu era borgi, cum zic mine, borgi o am de că ni fețum, ma nu este un borgi că ni jați veh. Prepi că avem interes. Nu e interes, este de suflet. Ne facem cu această limbă. Asta era ducerea. Ne facem de când ne facem, cu această limbă plemsum, cu această limbă ahesum, cu această limbă crescum și asta nu chiar băhare. Nu avem cu stirem acest lucru. Și ne zicem și eu doi să ne zicem. Chiar tu grec, chiar tu eram tu știi prima, tu ar bine știi, că nu zicem tu America, mai tu România, este nu chiar. Nu avem nu știu mare, avem și cultura, ma identitatea noastră, limba este mult părtoasă. Mult părtoasă și mult de mare simasi. Și nu sugerăm băhoare, grimși cu niția acasă, grimși cu femeia și cu frații de afine, și cu surinea și cu tetele de Australia și cu sorinea de Elvetii, toate este crati, ama limba este ațau ce știam toți de acolo. Da, lihi am trăscut și la taifa voastră, duchescu care nădii. Am mișus de alte părți, nădia chiar ni cheamă, și am trăscut la taifa voastră, nădia armânii. Și nu voi să greșesc cu să spun că mi-au și îndau zilii București dezvârti festivalul Nica Lândărușii, festivalul de poezii și cântiții, de ficioriți și tineri. Și fata voastră, Raina, amintă a este un mare premiu Nica Lândărușii, cu năturlii de stand-up comedy de ciudii, în zurlusi tu seara acolo și ne ciudusi, cum un fitică ahătnică are zații ani, zații ani, putu să dară un lucru ahăt mușat și putem să țema și un mare bravo tia, de voi, că sigura duhul este armânescu de la voi, vine de la voi, de la păpâini, părinții păpâini, tot acolo lucrat este lucru. Și mare harau că și ca este un festival zduți ninti, cu zoria și cum zduți, am zduți ninti, a închisia oații au așdați ani, furănau ediții de itiacă tu pandemii, nu putu să stână în ediții. Avem nădia că v-ați duc mult ninti, mulți ani de oa și ninti, și că v-ați crească și mai mult și că v-ați zină an de an și mai mulți ficiuriți. Așa că îi plăcărsi Matei Țirmutrescu tora seara, să aibă este tu minti tean luțiinii, des iau ficiuriți, nipoți, cănăscuți cu ilichii de la 6 la 17 de ani, să aibă este lucru tu minti și să-i petreacă ficiuriții la este festival, că este mult mușat. Bravo, protaștituților partii, că nu este atât efcolasti alenia clopii scenă din intea la atâți oameni. Nu, este mult bun. Haristo ți găsește, Raina, că nu voi să mi-a luat minima, Haristo cu găsești. Că nu știm, să mea nici nici am așa, ți mă zice așa, hai desmițentura. Nu, este un lucru mult, de mare să mă siți făceți acolo și este de multe minduieri un lucru bun. Este bun că ajută și fara, este bun că ajută și cultura noastră, e bun că ajută și limania ta să în viață, să neagă, să iasă tu în scenă, tu în scenă, zgrastă tu public, tu mulți oameni, ajută pe toți. Și este bine că sfații și noi așteptăm cum de cum să facă și nas lichia ta, poate zilă să deacă și el. El cântă tora nasta, a hurchis cântă nasta de tora. Va să aflăm în vărânveastă cu numai nasta, maga. Nu te mulțești, vor să zic o nică istoria oată tora te găsești. Când eram nic,
văzut un ghis, aveam 3-4 ani. Și tot el ghis dățeam cu caiul smisor. Deci dățeam cu smisor, cu una, ce se cheamă Livei di Tepelena. E Mira, o dus că Luiza Livea e mult aproape. Venuți nu-i minte numai nici că era mult nic. Și frașăra este Arlanda di Tepelena. Așa că Mira nu se știe și este mult interesant. Tu ți înțețea de cusurinje, de lăleani ștetele ți mi-ar căscutea. De-o să iei asta la de Tepelena. Cum o să cheamă? Livea. E, uite cu lui Luiza dit frașării. Să-i disi molto ghini. Aristo. Tu în Moabete ți o ascultai esti zili, spuneai că tine te duchești balcanic. Homo balcanicus. Așa. Cum o duchești identitatea ta armânească? Este așa armânească și ahât? Este ceva ca un mozaic așa? Este ca un mozaic, fără zvre. Am bănate tu trei crate și este... Studia că nici am lățit mi minduiesc cu ideea asta de Balcani, știi, că ți-o zeaș. Că era une moabete de arhitectură profesională acoțe și mi-că necesi mult că apucarea un cantuc de-al fototraseați-o băgai și un film de la Hoară, eu fapt cu mănăstirul din Ziană și ne schente alte calduri și un proiect ce feci. Și era mare tinite miniții apucare de ahtare lucruri, că nu-ți bagă. Mai în sfera asta de zănate. Ali zănate, nu te aproace cu de ahtare lucruri. Ama, regiunea asta geografică, cum vrem să o găsim, antropologică, Balcani, este una cultură ce se însunzește mult. Toată zona, fără să mă asidiți cratu ești. Și una cultură ce n-am să dit Europei, dit Rusiei, dit Turciei, dit Orient. Și avem multe lucruri ce sunt ivia. Hărăsim una sapi, plângem una sapi, învățăm cilimania una sapi, despățăm casa una sapi. Mâncăm multă purtate, măcarele, un gestul în colante. Tenisim femeia una sapi. Ama, lucrul de daoara este că mas nu am noi, hămenie, toiste, crate, nu știu mai Balcanul săraci ce este tora. Că avem adus multă buniață la toate cratele eu băneam. Să spuneți iar rămâi că sunt o măiaua, fermentul, cum zice. Bine vrea să dea contulemul, sarea și piperul de tot salată. Tine dusești chitipeanii, e gine și așa. Până mâncăm cafezou. Așa. Tocata să nu ne mâncăm salate, nici am că ne îngurșea mult. Aici este Moabetea că nu pistusesc care ceva mai sahtă, mai reprezentativ, zeacu, de pițihim noi hămene, tu, Balcani. Pistusesc că noi him, cum zicești, a luat tu este cultură. Ama, prota him hămeni, că aici este identitatea noastră. Noi vrem și nu vrem, este și una tinii, și un avantaj, poți zeacu. Avem un chervesim de aici, moabetică, him și hămeni, him și altceva. Nu putem schimb goală hămeni. Prepisim și altceva. Să avem și una pașaporte de ceva. Schimb tu un crat, zbănem tu un crat. Și cu mine bănai tu 3 pântora și zbuheați 3 limbi de cratul de Balcani, mași limbile este slavii, slavoni, slavecile, nu le știu. Zici că ți altceva ești, ma nu ești un hămean dit Balcani. Cam așa fu Moabetea. Așa. Adra și tu gărții până la universitate, a Chicăsescu, până la 17-18 ani, câți ani aveai anda închiși cât București? Pentru liceu.
Așa. Și aqui găsi că tine te avea îngripsit acolo la un scolii de inginer. Inginer electrician. Aici Da, te dar după aia pregătiram. Vinicea Oaști a îngripsit și la Facultatea de Arhitectură și duchescu că ți fă multă zori, tu proțiani, că ta spuneai că niți să disimneza și nu știai mult ghini și mulți îmi îndoiesc că mas nu știi să disimnezi ghini, nu ai țiscasă la Facultatea de Arhitectură. Cum furați-i proțiani și cum din nu zăsești dori, vitornu acasă la taifă, eu este cam alișor. Ama dzeaș. Spuneți, da, eu este ahât zori. Mi doiești că nu dzeaș. Și că am făcut viața, ți-am că nu-s mitoh mea. Te mai mitoh hai înapoi. Că am făcut viața, te ne-ți acasă, du grecu. Nu, îți vădea că și istorică, vei iară să mă sit în scant cam atinuri de mine, ți vei să mi îndoiesc, îți da la arhitectură. Văzui și emisiunea și podcastul cu farmacie. Macă nu mă luptupsesc și să mi hărgească mă luptupsesc. Și când a zis că vrea să mi duia, când era cam manică să facă arhitect. O lăxi mintea după ți feți un an, doi de meditație, cum se cheamă, de pregătul serii, pregătitie. Andrizeari minte ca dai la facultate. Mine eram nici mi duiam văhoare, nici la arhitectură, nici la România. Aveam fugite de Știprii, băneam tu grec, eram buni, nu aveam ceva, nu mi duiam la altceva. Aveam tărcute și tărcui și de numărul 4 tot grecul. Tărcui mult ghini, ca... Am înțeles ghini, la sculie. Învățam. Și așteptam să hurchesc universitatea, ma acoți tihisi tu un soi de zanatici, învățare de zanati, ți ahurcheam tu semestru de daoara, ahurcheam tu scurt. Și aveai niheam chiro până atunci. Aveam chiro. Tihisi ca ninga niheamă că cum ești ora tu seara septembrie. Cred că Crăciun, Sumedru, acolo. Și vine un cursurin de Curceau, vine la noi și mi tărbea. Pandi ți faci o altă cu școala, de și am tăcut, de și mă aștept pentru școală. El avea fi ciohu. Tu Tulcea. Se făcea liceu, manu faci calafuse. Și înțeleg să știi că o zi înapoi din România, Tirane, știi cu bursi la țelii, mă nu te răsești, ți vrei să faci, ți vă hădați, ți o zi înapoi, mă vrei să neți, să te faci altceva, poți să neți. Și de-aia sunt cu toate, ți avem să cerem. Mine știu, așa ca tu șecai o luăm. Haide să vedem. A lipsești arhitectura și protul lucru ți vine tu minte? Nu, studiac și cum ai ales arhitectura, că nu aveam tu minte văhoare. Nesum acum, dedum un soi de interviu, examen ți fu, era un Costa, ți dapoi avzai că era cu surin verde al soacrăne. Dar vezi nică este duneau. Și loi bursa, ma tehisi cum tehisi nu avea scărate ti ceva. Nici mine știam ce să-mi fac, nu avea de asta că prepi să-mi scăram astumțăna, ți vrei să faci. Și dapoi am intui mult când eram pe autobuz cu tata. Deci, dar ce să-mi fac? Mine aveam luat linii, mi-a lăsat tot în această parte de tehnologie. Și de asta, vrei să faci iad, de-aș baba. Mine mă aveți să zic în padi, nu have de așa. Cu avocat, de-aș, nu știu, ca multul murzuit zanati. Nu știu mai cu hărau mult. De-aș că nu mi-a găsește și are și multe zboahe. Și mine nu este multe zboahe. Dapoi am intrat inginer mi-a găsea. Dapoi de la zbor desim arhitectul. Și deci ții arhitectul. Și înțeleg mă trate. Tu ți vezi avigăra tău. Este fapt, este minduit de un arhitect. Și aici mi-a găsit mult. Aici te mă beti. Și deci arhitectul sneg. Și vin și a de arhitectură. Ce să zic? Om trecuși prosii ani. Cum să zic? Când vin, mi-a spărai, de deci ți caft mine aua. Că aici toți, Mucani, România, cum rădățesc voi aua,
Aici avem fapte pregătire. 2 ani, 3 ani scanți. Știa să facă desen vizatimii cum e desenul Sieviu. Mine nu știam ceva. Mine mi-a dus din Cali și mi-a băgat în universitate. Nu știam ceva. Și mi-a spărat, zici, tu ora vini, vei stau pentru scurt. Să vedem cum este, că tu scurt ahurgeam școala. De Toatina. Pe fine, haide că stăm pentru scurt. Ahurgine, ce rușani mare. Nu puteam nici buhăzi, nici să minte ceva. Mea aveam stengă, nu năza ceva, nu. Haide că să-mi pide să ne ganișame. Tăcuși scurtul de prota provimile examenele de prota semestru. Cușani, ce să zic. Da, să rădască ea, du-te acasă și via văsea ca magină că îți dăm că ești, ai venit, eu ai venit, că așa ți, că tu mă lățam noi că găsesc limba, nu ți-n aminte ceva, că nu ai efcula. Ma, ahușismi sam pisme, nu știu mă auziți izboh. Nu-l știu, să ai pisti pe tine, cum? Pisme, de să am mărachii, ta să fac mai mult. Stai mirachi, să dar mai mult. Să mirachi, să dar mai mult, mi îndoiam, așa e hit, spun mine la autora. Apoi, ziceți că mine nu pot, imanul, cam mai mult mine. E și bitesianul de prota, stătui și după scurt, bitesianul de prota, și tu fondul unul de vascul băga mele în cap, și zice, bă, aici nu te găsești ceva. Nici mine nu te găsam, că ție nu te găsești ceva. Nești acasă, mi îndoiam snec, stătui tremeș, apă fosi, feciu amânare, ațau școla de afine, deci o să fac ninga un an, deci mi-așteaptă, să nu acurchesc, anul feci un document acoții, hai, deci cu snec ninga noare, maninga aistan, nu ne zigine, deci, mi torc și nu mi fac, nu pot să fac arhitectură, că nu pot să fac desediu, desenul, vizatimia, nu am țiscaft, to este zânati. Anul de daoara, că ai avui peste tu mine și mult pe dimo, a hurchi mult mai gine. Și bitesi mult gine. Bitesi ahten de gine, si tu anul de prota, un dascol băgai mele în cap și desi, nu te găsești aici, ajungi tu fundul de anul de daoara, si lua proiectele dascolul și le băga tu mur, și deța, aici sunt proiectele de să le vedeți. Vedeți la tot grupa. Le spunea ca urnetii, pe lanță. Așa, ca un model. E de așa ajung să-mi gine. Mai este așa moveta. Ducheai că ți era arșini stitornie acasă și să le lași tu teaua? Nu aveam mai stăgeai. Vroși maș să spui că higioni, așa? Așa ți, zești ma vrei să ești arhitect, trebuie să mi pilisești. Și trebuie să fac aici lucru. Curbanii. Nu-ți faci aios, că lișor nu este. Este o școală grea, 6 ani, și toți sunt alepți ținte toiste universitate. Nu este lișoară. Arat cai de cai, toți. Și vin mine de... Și tu ți-a să îngrăpsiră, ubitisiră, facultatea e nu. Nu, șauați este istoria cama drutătii, ațeiții, avea Sieviu și desenul mult bun, ți mine îi motrat, ziceam, nu, pe tu sam, ți soi să de oameni sunt aici, că tu anul 3, am 4, nu bitesiră și fuziră de la universitate, că ei zicea, dacă mai ești Sieviu, faci pictură. Arhitectura nu e pictură, mai din. Și aici te rostul zeac la cai neav de Tora, si nu pistu asta și nu zeacă mulți, că ma nu ai talentul, cum ziați, ma nu ai de la Dumnezeu harea cu vizatimea, cu desenul, cu Sieviu, nu poți să te faci arhitect. Mine este acel om, si, uzea și ai lucru și BTC universitatea cu nota maximă. Și este o notă maximă, ți se ia mult discul la arhitectură, că ți se ia mult discul, că comisia ți-ți da nota, este faptă de dațiș. Și 4 sunt xeni, nu sunt de România, de toate ștetele, aveam de America, de Belgica, de Franța, de Iuțădou și de Italia, și 6 sunt de la noi, de la universitate, sunt
pizănați, nu un gest, pizănați ahoria. Sunt urbanism, sunt de istorie, sunt de partea tehnică, sunt arhitecți, sunt de istorie, teorii. Și este mult mare turlia este. Ștați, să ce că să asta tot, că ați fapt la diplomă, să-ți dau o notă mult bună, vă zic că toți ai găsiră și minduiesc că ești bun de origină. Așa că ai vrea să facă arhitect. Tini BTC cu nota? Cu nota zații. Cu nota zații. Bravo. Rotundă, cum zații, round 10. Este mult viscol. Nu știu, slodia stumțăna și cai avea luat în Inteaniau, înapoi, nu vreau să zic cu... Tas mi-a labt, mai este istoria, avea luat fiata rectorul. Este foarte minune mare tini, că avea venit și televizia de avea luat Stumțăna și ajunse și rectorul, președintele este azi al universității, se zicea că Haristo Pandeliți veni și să dari studiile la noi în România. Fă tini mult mare. Mult mășat. Minduiești că turlia asta de bana ta multiculturală, tu ahăt multilocării, și ațea, mai mult măgațea, că hi armân. Angrică, bărăturli, tu zânata asta ta, tu proiectul, ți l-a spus și atunci tu bezista de facultate, ai un stil a tău, zicem, tu care vrei să bă lucrurile adrate? Toțel chero, diploma mine dățam forum balcanic. Ma era casa noastră. Era casa Hmeinlu. Nu-i de dațel numai, că zeș vei nu să că asta, vei să nu, că era și mult xeni, să nu nică tu haste cu Armenia, că și auați numai unzești mult. Și zeș cam din sibă balcanic, că afilisera cu avea proiectul, nu ții mi-minduiam și mi-e că seam și ții, cum avea mine mintea. Ma diploma o feci, cum o fece și Daniela Costa, tot tihmeni. La mine era mai tu că să băzic. Tora, că mi întrebași, aici cultura noastră ți aduci, nu ți aduci ceva tu zănatea de arhitect. Știi că te întreb că tine spusești tu acel interviu ți-l vizui a esti zili, spuneai că țarii Hari, ca un adărămintu ți lua dari, să aibă un turli de dialog, de comunicare cu locul de Anvârliga. Și una de șclideare tot năoară, câte locul acel, câte că să bă, tu când ați bărânti, iar micile ți la dar tini. Așa este și o să zic, la ții minduiam și că ți-o zici, bohoșe. Tu arhitectură, are mari simasi, nu diuini, ama iuneți. Că ți-o zic, ai spus, că arhitectura trebuie să o faci așa cum este locul. Mini pozim de iuțădosibă, pozim de Arbinușii, pozim de Japonie, pozim de China. Ama fac un proiect României, bună sipă să o fac să-l bazi tu contextul acel de acolo, de al locului. Așa. Și cum ved mini zănatea asta, adărămintele, imandărtestele, cum le dățem noi, torbine și imahtiria, cum le dă Grecia, prepi schimbă minduiti cu cultura locului, cu clima mai vrea locul, cu topografia locului, cu contextul și de-aia prepi să hurcheastă acela luat ce găsește din avra și să facă pita mai păinea mare. Acel, pe mintea neau, este un proiect bun. Ți este fapt de un loc și e minduit de acel loc. Aici este mare simasi.
a și lipsea Știminduiescu, SIB, și mi-a să spunem a mutritorilor a noștri că și mini bănesc tu un adărămintu ți lu plănim siștini. Și dalichia este că anda intrai prota oara oa, zici, a estu locul Minga coiești, aș băndeți, nica oa. te răsești, Vazeacă. Merisesti, este și aproape de lucru și nica, tu ai adărămintu, ți-l adra și tini. Agar și să spun tu ahurhită, că mea tini și arhitectul, am ahi și tora nu știu cum zic permânește, vă zic ca și plânipsitor, tibana, tu că să bă. Nu știu m-a zis geni. Urban planner, cum să zice că tu angliști, Urban planner. Da, am ahi și dascal, tu Igul Chiro. Vreau maninti trițema largu, să te întreb cum să se desclizea ți amintea că arhitectura nu așa locului de oama, că arhitectura și ți malargu. Că mea a venit și la București, nu știu cât puteai să duchești de arhitectură, așa, care să mutreai că să bălu de aua. Și nu știu câtă informație arată acel chiro catora, cum avem ahâtefcu la internet tu mână și putem să vedem iți două lucru vrem. Și tu ai tu contextul, voi să nu agărșesc să bag și întrebarea de la Dini Trandu, care ziția și, stai să nu alătusesc cu ziții. Cum fu este fotis, inspirație de la țea vizită ți-o adrași tu Americii, tizânate a ta de arhitectul, desi a avut vreo influență a este lucru. Apandisesc tora, schesesc cu ți-mi întrebași. Școlia, educația și academică, formarea, mă vreți, formimi, de arhitect, eu ți-o doi s-o fac școala, putea să iebă și tu grec, și tu bine și tu romani, și tu americani, nu este mult horia, nu este multă horia, este mașună sapi. Tora, cum ai răprat școala, universitetul, cum este cultura, este niceam cam diferit de acum. Ma 95% este una sapi. Aici te va zice că și tu doi ești arhitect, uzați gini un mare arhitect, ți fețe și expoziția de la Veneția, Our Common Ground. Va zice că eu ți doi ieșim ca arhitecți, noi avem o cultură alizănată. Vă aduți de adun. Știm, toți avem modelii noștri, toți avem modelii modernisti, se posibil din tu China, tu Europa, ma tu Americi, toți avem acei, cu acei năzem dinainte. Toți știm ți sfeții tu Roma veche, toți știm ți sfeții tu Egipt, tu Mesopotamie, tu Grec, tu America, Azia, cum să zic, toți știm fapți și avem crescut una sapi, tu zănati. Tora, tu ți-mi întrebă, Dini, Timini, că el știe Dini că el pălăcărsi, când esum acasă la el și zicea și să-mi duci sau ați ninga juste ta ei la Connecticut, ați ved una casă. Îi zici că ați acasă știu, auaș iniți ani de când eram student și mi-a găsat mult arhitectul, e un arhitect american, se cheamă Richard Meyer, și casa era una casă mult moșată, se cheamă Smith House și este deep to Budză de ocean. Și este una casă mult moșată, este una casă albă, nu din spistepsești oche, cât de moșată este. Și de-aș mă vin pendoații, prepis next ved. Ama toată fudzera și toată vederea ți feci tu America, ara și este ninga, ți zic, știi cum e tu filmii la țării de gini maru și tu faci cu cărigul, cu scopul în cap și cu noare gini lunina în cap, cam așa fu. America este mult dinainte, cu toate că sfețera este lucruri, ei învățau de la Europa și toți arhitecții mari de Europa ne săracoții, ama tora
ei sunt mult dinainte, băi, și cam dinainte de noi. Așa că mi-ajută mult și mi-ajută Ninga. Fute mine un moment aveam nevoie ca arhitect să le ved cu ochii ei, acele lucruri, să le știam mai de reviste, mai de televizor, mai de... și cu care crescui ca student. Zburâși de arhitectul la Estul de Americii, că țarisea, știi? Are alți arhitecți, tu așa Idgat sau Hari, Țarisescu? Masa hoșesta este moabeti, stătem pe mine. Puțeani și le dicem. Și poate ia să-și vără de ei armân? Ca să ne curăm așa, ne cheamă. Nu știu, să avem hămeni, ama cum dățeam, aici zanate, este un zanate, toți avem una minduierii. Îți doi iușim. Și ania ne găsește mult arhitectura este nou. Am tinii arhitectura veche. Cum să zic, am cai mob să fac una casă, ca tu casa eu crescu, ima ca tu casa dit pind, ima ditu cum sunt casele cele mușate de papico, ți le știi, cu sigura. Ele veci nu din spistusești. Și mine casa eu crescu, așa aveam. Era una casă faptă mai de șcambi. Șcambi tu ceati, tu acoperiști cum îi dățem, șcambi tu mur și șcambi păpadi. Șcambi de lemnul. Chiatra este șcamba. Liminti. Așa este, na, zboahă n-ale de toți. Am caimos fac și o arhitectură de aici. Eu am efchelia, eu am ocazia, că nu diene tot, așa cum dățeam. Exact. Locul ți prepi, poți să o faci, altceva nu o faci. Nu știu, mă țipan de stima. Nu înțesești ție arhitectul. Așa, gata. Mi-a găsește arhitectura nou, ți este fresh, ți este... se mutrește de nintita, să zic așa. Și cam multul de curentul aici, de mișcarea aici, mă vezi, de stilul aici, este stilul de constructivist. Este un stil nou, cum zicem, și are mulți... se sunt cunoscuți de aici stil și cam cunoscută este Zaha Hadid. Nu putem vedea mai este stil cam multul. Tu ții Vasili, are unul Vasiliții, are este stil cam multul? Tu are Iuțedo. Zaha Hadid, Tora are aproape Iuțedo. Cup Himmelblau, dit Austrii, bine, au și au atelierii de arhitectură Iuțedo Tora, că sunt mulți mari, sunt de aici stil, dit Austria, dit Viena. Mai sunt niscanți de America pe nume Morphosis, se ne găsesc mult și ninga niscanți dit Viena, se cheamă de Lugan Meisel. Dapoi este unul englez mult bun, ce se cheamă David Chipperfield, este și laureat premiul Pritzker anul aici, este Naima de Simasi, premiul de arhitectură. Este ca Nobelul. Dapoi este cu școlile că ca ficrat, nischianti crate sunt buni ca arhitecți și ca practică și ca școli și alte mai puțin. De exemplu, Olanda sunt arhitecți buni, sunt Office for Metropolitan Architecture se cheamă, ima un alt arhitect, atelier de arhitectură se cheamă un studio, alții sunt MVRDV, de fapt și bine și Tora proiecte nali, fețără piramida, cunoscută piramida de centru de Tirana, ei o fețără proiectul nou. Sunt de Italii, Renzo Piano, ți-ar fapt tu afin, mă știți, adărămintea este nou, îndărtesa nou, Uniarhos, Foundation, este Fundația Uniarhos. El o feții. Este Stefano Boeri, ți face multe case cu verdeață, cu pomi pe ele. Este de Franța Jean Nouvel, un arhitect mult cunoscut și mult bun. Avem de Spania Alberto Campo Baeza, este cu stilul minimalist.
mult bun, Santiago Calatrava, masz tot avzată și Tofina are multi și la stadionul de fotbal și de televiză are ca baia. Are. Da, vine și în București, că zburam de arhitecți armâni, are niște arhitecți armâni au adrată și ați București mai multe adărăminte. Că ați și la Arghericulina, și la Constantin Ioțu, la Gheorghe Simota. Are vără de ei, ți arisești? Potra, o che găsesi masia alizănate. Ma cum dățeam voi mai mulți mă trăiesc din inti și voi lucruri nali. Tot aici ți zești tora, să toți arhitecții bănează în Ninga. Sunt toți arhitecții fac lucruri de tora. Dar lucruri mșat. Sunt de tora. O che găsesc și avem și tinii și puhreusi. Ceea ce găsim și ducem mai departe ți-ară fapte pentru tora. Ama ania îngracă mai mult pe umeri, ți-am tas fapte meni, după ți fețere alanț aseară, mai altă. Și ceea ce găsesc, îi tinisesc, ama mutrim din inti. Care înțești că mutrim din inti are văr material, ți tarisește mult, o să-l bați toate rămintile tale, până are văr material, ți cum dățeam schemba? Ațau schemba, aveam de ceatra. Este una schemba mult specială, așa, că mași tu munți anoci de acolo, este soi de ceatră și poți să scoți cu lopata, cu găzmelul. Nestul munti, o scoți așa, și cu mistria aproape, o iei și faci casă. Și este plăți, zăți că te iată cu laserul. Tora, țineți asta de ardezie? E nu. Nu, este una schemba ploace. Ploacele. Sunt coase, are și de 10 cm de ținții, cum te hisești. Cum sunt învălite casele armânești, de horile armânești de Zagore, zicem. Ca mă am să fac una casă de aftare, nu știu când o să o fac și eu o să o fac, dar aici este un material. Aios, epoca eu băgăm tora modernă, trebuie bazi materialele ți se tora. Ma faci una fațadă, cum se cheamă, ventilată, de aici cu materiale și cu distanță, să zicem, de la mur tu fațadă, sunt materiale nali, ți-s fac, trebuie bazi chelci multe, șeh mult și materiale nali. Nu am veche cai moti vech material, exon de ceatra este, de schemba este, alante sunt cum te hisești și cum e locul și proiectul. Avem una întrebare de la Viorel Crăciun, inginerul constructor de tiel, are niscântea întrebări. Care este mai oidesită îngălzarea de perigios, pe pardoseală, e pe caloriferi, e tustism. Care Aoați sunt un scanti mituri, zic. Mitul vei dățea, că îngălzarea de badi scoală mult scona, praful. Pulbiri. Scoală pulbera. Că căldura fu de sus. Hățimea e în padi. Și după aia îți dățea că ma îngălzeași de prăgios, o se scoală și pulbera. Și după aia nu... Și nu este gine de sănătate. Nu este gine de sănătate, că ei... Mai este o că e un permis, faci? Se dățea mult chero aici, moabeti. Tora a ajuns ca un soi de modă aici. Și toate lucruri ne să răchite modă aici. Că pen tora și niscanți ani, se făcea aici soi de încălzare, mai trebuie să avea un material la hații, cum ziceți. Șchembi, chetri, gresi, placate, cum zicem noi acolo, marmură, granit, de hectare. Nu puteai să bați lemn, că lemnul are una proprietate, una capacitate de izolator. El ține căldura sub el, nu o lasă să iasă sus.
Ma tora coeficient de transfer termic. Ma tora tu ce rolul de tora tehnologia agnese cam dinainte și acel soi de lemn e fapt Maxus este turlii de îngălțare. De turlii de îngălțare. Tora cu caloriferul, ziați că caloriferul este ca caiu. Sfânt, cum de țema oații. Este bun că și ma să ai probleme tu împade, este mult discola să lăxești ceva. Așa. Creci să lăxești, mă îndreți ceva cu un calorifer este efcola, îl scusești, băga și altul. Mai este și estetică, mai mitregi. Să am una casă cu geamuri mari, nici nu am eu li bag caloriferile. Și să li bag, nu se bămușate. Și asta om ține vrei să ai cât mai pestrită casa și nu te arăsesc mult caloriferile. Mine poți zic, poți da un apandis, este azi poți să ai și de una și de alaltă. Și cum găsești pasa unul? Te minduiești la probleme, din ești bați caloriferii. Vrei să ai estetică, din ești și bați. Tine-ti casa ta, zicem, cum v-ați vrei sibă, titurile. Părpade că ne găsesc casele cu geamuri mari și e bun caloriferul și ne găsești și n-am o problemă cu el. Dar nu-i dusești. Tu case de aici tinale, moderne. Și caloriferi mușate, Zbura, dicea vioși de este turlii de îngălțare pixism. Este un turlii cam nou, cam modernă? Este, vreți dați tirme tumor? Tumor, e. Tumor. Aici este ninga cam îmberdipsită, zic așa. Cam turlii. Și ața este visco la sufață. Zeați îngălțarea cu curent, are și ața cu curent, ața soi de îngălțare tumor este îngălțare, se îngălțește omul, nu îngălțește încăperea, doma. Casa. Îngălțește casa. Se îngălțește omul, tine, ca om, poate găsești căldura. Am zbat mea pe țăva, este hați. Se nischente panouri mari, ți bag tot muri și tot avan și poți îngălțea și așa. Omul tine te găsești cald, toată casa e hați. Zeații cu ape calde, cu altceva, pitmur, aici nu am lucrat și nici băgem aoații, nu am băgat în horătă, să zic, de artare soi din îngălțare. Avem mică o întrebare tot de la Viorel. Ti una casă din România cu fațadă, cu un prosub, știi, mansardă, ții izolație termică să-i deseaște maghini. Cum îi desem noi, aua, vată bazaltică. Tine mindește că ața e mai bună. Ața este mai bună, până tora oate și avem, ți-ți vinde, aua. Să ne vei să dus de Sinetii, de Austrima, de Elvetia, alte materiale, vei să cam buni, îți zicem așa. Amații poți zic este că noi tot după ce faci un studiu de inginerul, să lucrăm instalațiile, să faci un calcul G, cum se cheamă, și de acolo este cât de găhoase și materiale este cam agine zbați tu în casă. Am de experiența și de praxa de până tora, toți vă zic că orizontal, că este ceati acoperit și că este tarață, cum îi zicem, trebuie să aibă ieniți pentru 30 de centimetri. 30 de centimetri. La sibă ieniți. Carga și... Ieniți cam puțin. Ieniți cam puțin. Și aici este, un soi de lene, cum îi zic, vată bazaltică se cheamă. Cum zici, Dana, vrea tine și arhitectul și planificator tibana tu că să bă, vai spui de apoi vai niheamă ți este un mahorie de lantă și profesor tu universitate. Cum o ți ziga tu bana ta de cafizu, că mea lipsește stai fas stiveadă niheamă. Cum o ți ziga anamisa de bana de zinati și de bana tu taifă?
Zira oțeanii Luiza, nu oțean mini. Nu, дзяка истаке, хărăsesc este căsită că este riscul să-și dascul turmanii, să-și și arhitect și toți știm că dascalul nu ia mulți prați și noi tutini, focul, tasești, dascul nu poți să o faci. Mama o să o faci, nu o să o faci bine. Mine a hurhi, ca tu șacai și dascul, așa cum a hurhi și arhitectura. Când a hurhi doctoratul, aveam borgi tases la facultate ses dascul și apoi a hămaș, văzui și mindui că este ceva spiritul de semnoi acolo, geanul de ce voi aua. Ca este vreau să întreb, de tu este 3 părți de zenati, care ți hărnești cam mai mult geanul? Arhitectura, m-am studiat și cu dascolo ca este mă betea. Aici cu dascolo fac goale, tasam, spiritul, pistrit și să-mi fac borgia mă vrei că te dumidza. Nu o fac ca o buniață, te duneau, te lumii. Nu o fac mă larg cu dișteara ta. Așa-ți. Aici stăuam ca ducere și ca borgi, mine poți fac ceva bun, ți poți dau ali duneau. Și noi... Ți dai tinima largă a duneau ea, clot universitate. Cum ia situlia ta de profesor, de dascal? Este viscul că un dascul este ca un părinte. Și trebuie să știi... Ca un părinte, zicești? Ca un părinte, Ca un părinte, așa. Nu aveam mai chicăsit zborul. Ca un părinte, ești că chimia, educarea, casă, mai ești tu școlii pentru universități și pentru doctorat și două. Faci una sapi, ți faci cu cinemania te faci acolo, tu alte lucruri și cu alte geavuri. Mine nu are harau mai mari când ajung, și aici este și ceea ce voi să fac mai mult de toate, să ajung să-l defac mintea la studenți și să vadă zanatia pe ochii lor și să aibă, cum îi dățem noi, critical thinking, gândirea critică, să-ți vadă pe ochii lor și să minduiască ei, așa cum o vede zanatia, și pentru bitisită pot să am studenți să aibă capacitatea de autoeducare. Să ajungă să nu aibă nevoie mea de mine. Aici este ștața negru. Este borgia de Dumnezeu, este o nebuneață câte oameni și voi, oamenii cu care trec pe la ușa mea, mai mine pe la ușa lor, sibă pe rifan și zice că Hristos ține cunoscum și poți ne cheamă să ne ajuți mai mult zbăneam așa cu băneam. Și să nu greșesc, cama de simasie este să minduiești ca oameni și apoi ca arhitecții măcați de ceva. Și aici este mult viscul tucerolul de azi, că bana este mult întroară și agunisită. Cum lipsește sibă un bun arhitect? Ți hăr lipsește să aibă? Și de câte domenii lipsește să aibă șterii? Mușată întrebare și visculă. Cățe, poți da un apandis așa cum îmi des mine. Că ca e bun arhitectul, cu știi duneau și dzeacu. Ama, ta să hurhești, sești bun să zic așa. Trebuie să ai o minte desfapt, deschisă. Trebuie să ai să havți. Că aici nu este o școală și o zănate, ta să faci prați, ima savți, ima spistusați, te veri tu tine, într-oară. Nu. Este un lucru băgai și minioară, așa andam trei niam de ahnangia lucrurile ți lua dară un arhitectul și când aduci cu câte turlit de oameni lipsește să zburască și să știi să zburască și să aravdă.
Mult, Dar un mult. spune fără lucru slab, să aibă și cam multă răbdare. Așa este că prepi sabți cam mai mult de pe grești. Trebuie și sfați. Ama, prepi să ai tu minte și îți vrei sfați gheuri mușate. Cum ziceaș un arhitect din Roma antică, Vitruvius, aici este de cam mai veche, ți în minte, și face un volum de teorie ale arhitecturii, și de asta arhitectura este 3 lucruri, 3 gheuri, cum zicem noi. Este firmitas, venustas și utilitas. Utilitas vă dă că funcțiune. Firmitas este structură. Se face soțul meu, ți-mi trebuie dau întrebări. Și venustas este mușutiața. Nu poți fați altceva de pe aici de treli. Și prepi sibă de tutti treli. Să două proiecte se faci. Prepi să aibă tutti treli. Prepi sta, prepi cai cum îndusești un proiect se afilisească, de fund, că te sau fații, și prepi sibă mușat. E cu ahăvdare și cu vrere multă îți vrea schimb arhitect. Mine o minduiesc aproape așa ca tu, ca prefții aproape tu mănăstire. Deci ești prepi atât spistusești tu aici zănati, ta să o faci ghine, că vrea multe mult pe demo. Nu este evculici. De câte alte domenii lipsește să ai șteari? Numai așa țea că... Cât mai multe artea mai ghine. Numai nomlu, cât lipsește siva așa acolo. Cât mai multe artea mai ghine. Că ți te hisește mai ales să faci casa unui avut. De ce? Una casă mare. Ma nu ești avut. Nu știi cum e una casă de avut. Cum zi-o faci? Ma nu știi și nu ai văzut o casă de avut, nu-ți poți o faci. Sachtă? O să zi un proiect de țem de spitai, e mai una școală. Ma nu știi ce soi bănează studenții, elevii, celimanie, profesori, ce nevoie au, cum este turlia de spitai, cum este organizimea al spitaiului, eu intri, eu ieși, eu stau leanzăția, cum toate lucrurile este și tu ți dă funcțiunea, cum îi zicem noi, tu ți dă nevoie, ți are una îndărtesă, una adărăminte, trebuie să știi, că mai nu știi, nu poți să o faci. Și așa ți, cam mai multe lucruri știi, cu atât cam alișor o să schimbă ca să faci o arhitectură bună. Prepi să greși limbi multe, să te găsești cu cam mai mult, să devăsești mult. Prepi să ai nese să vezi duneaua, să ne vezi în afară, să ne tu Europa, să ne tu America, să vezi. Prepi stai și te găsești. Arhitectura ți-o vezi, nu goale străzi, faci fotografii și scăpași. Prepi stai și să ne minduiești. Ție fapta oa, că ție fapta oa. Prepi să te găsești și structura. Cum o minduiești inginerul cu ți facem da dun proiectul de structură? O mindui ghini, ma nu mindui ghini. Pot mine să o minduiesc ca mai ghini, ima cum poți să ajut, ima să ne ajutăm doi, ca să facem un proiect bun da dun. Prepi să știi și teorie. Ver proiectul, manuarii, un minduieri sahtă, nu poți să iasă bun vreodă. Și un proiect sahtă este când ai de înapoi și minduiești și ca una teorie, că ți să o faci lucrul așa, că ți să o faci proiectul așa. Să știi și istorie. Ți fețere alan din India noastră tu este zănati și tu-ți fac minimeni. Prepi să știi și antropologie, ta vezi cum ce găsesc mine în cultură la un loc ținegu. Este multă largă. Ma pot să-ți dau și apande să tu ți-mi întrebai ți-so este arhitectura, ți-so este urban planning-ul aici. Este ca un scahă de la mare la nic. Căsăbălii se minduiesc
de urbaniști, cum se cheamă, de urban planners. Mini am și vulă, cum de țină, ștampilă și tas fac proiecte de aici, am aniții de urbanism. Este un zanati ahori așa este. Și avem niheam așa, gimiduim niheam lișor și zicem că sunt una sapi, nu are multă simasii. Turmanii avem aici. Zicem că sfac urbaniști, acești nu pot să fac arhitecți. Știi? Că nu poate să fac arhitectul, dar apoi anezi tu sfații urbanist. Ma nu, este un alatus și am multă tini și respecti te acești fac aici zanati, că ea se pare mult zori, da, lihia, că mea ai un căsăbă care este și cum este, mi-a gândit în vahia oații, te paradigmă la căsăbălul București, care știm cum este, că ahât un mix, una actare mintitură de turli de adărăminti și de-apoi tine lipsește îți vezi cam largul și îți minduiești cum poți le adără aia să-ți bânează tu un turli de sinfonie, de echilibru, tu un zig mșată. Este și poți să-ți dă cu una istorică înapoi. Lucrai au ani aproape cu un profesor de la școală, îl cheamă Constantin Enache. Iuva are și vă rădățină de-a noastră de hămeani mulți vechi și fecem de adun proiectul de la Axa Buzești. Ați treația și stai căsăbălul. Bine feci toată viziunea de arhitectură, toți proiectul. Și minduierea, ați vezi cum minduiește un urbanist, că nu are să va cu arhitectura. Minduierea de astunță în fu, că noi facem în altă cale, a largul, tas neagă dit nord tu sud, de sus de jos, și să lasă calea Victoriei, sibă, ca tuchirolul de maninti, maști oameni fere machini. Ștora, asta era minduierea atunci. Aici era minduierea. Stați fete una cale nou. Ștora m-ați vezi, calea Victoriei, ce bani are și cum este, uzdeați, ce să fete atent de mușata este? E mă sfeți mușata este că alți oameni au și ieniți, zați ani, minduiră ceva și fețere azi și a lăsare machinile să nagă pe aiura, ta să ludem oamenilor, aici cali, ta să hărăsastă și ei și sta cu oții mușat. Lipsește să minduiește și cum că să bazii crescu și lipsește să afli plăi de tot aici că bazilor. Este un strategist mult bun, l-o cheamă Jan Gell, este din Danemarca. Aici este un om mult mintimen și face strategii de cum să crească căsăbălii cât mai mult și ca magine. Și toate strategiile lui se înfapte de oameni. Ahurchesc și bitisesc tu minti oamenii. Dapoi ia îndărtesile, ia dărămintele, dapoi ia machinile, dapoi ia să doi de ai. Oamenii prota să aibă hărau iunegu, să nu aibă frică, să aibă mușat, să aibă iu smăcă, să aibă iu lucradă, să aibă iu smeche, să iasă în afară, celimania, toate să aibă tibuneața omului. Și aici, Tom, o să vă dau niște exemple, să vedeți de alți că să bă, și cât de buni sunt. Aici este omul ți-a lăxită Viena. Viena azi este tu protu ima tu vefterul loc totena de pe căsăbălii cu nivelul cam sus de bani. Tu alt căsăbă este Melbourne. Tu de el e drept, cu strategia lui. Și Viena și Melbourne zbat ca fi un an e sună prota, un an e salantă. Și mai multe căsăbăți Australia, Adelaide, Sydney, Perth, și Tora, și tu New York are lucrate, și noua Copenhaga. Înapoi este adrată de el. Avea și venit de București. Păi să facă ceva, nu s-a găsit cu ei, de să recăsi. Hiți anacronici, hiți
cu alt chirolul de azi. Nu nădezi din India, nădezi de înapoi. Bănatul chirolul de azi. Nu bănatul chirolul de azi. Așa că urbanistul și căsăbălul trebuie să facă și să aibă tu minte prota omul și nivelul de bană de om. Aici este cama de simasie de tot. Aia asta îngreacă multul. Așa este. Poți să spui, dau lucruri ațeli n-ai mai umșati, n-ai mai buni proiecte, ațeli proiecte care ți-au harea tu care lucrași și mea să spun iară că așa este adărămintul tu care bunezi, amintă un premiu de arhitectură. Luă un premiu și fu mare surpriză, de că așa nu mi-așteptam, că era mai tineri, mai mic și fu proiectul de daoara ți-l drai. Aici fu toahurhie realizat, de că așa. Toahurhie realizat, Și lui premiu tu anuala de arhitectură, îți dau onoare din tron și este un premiu de mare simasii național mult important. Și mi hărăsiși fu una tini mare, că nu dedrăz de așa. Ama alte proiecte de simasii lucrăm cu Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava. Acolo facem un campus universitar. Fu un proiect mult mușat și cu nischenți oameni, să nu peste să am cu să mă adun văhoare, acolo, de Suceava, un rector, nu am văzut de atâta oameni, malmă de oameni, și cu o viziune și cu o minte desfaptă. Și vreau să facă un pol de universitate, ca să aibă desfățări, câte ucranii și câte rusii, și să aibă teaței ca una poartă, ca una ușă de Europei. Și trebuie... Că este că să băi, asta e cama tu nord. Ninga Ucranie. Cât este Vasilii. Ninga Ucranie este tu nordul al României. Și aici fu un proiect mare, aveam un teren de 10 hectare, mult mare, cu 5-6 universități, cu case, cu teatri, cu convicti, community, studenți, cu casă de cultură, cu muzee, teren de fotbal, înot. Fu un proiect mult mare și lucra mult. Și fu un mare tenie și un proiect de simasii națională și internațională. Dar cum de multe faze am ajuns blocosi că s-a lăxit rectorul la Comandusera ale Universității și rectorul ți vine, vai, nu ia răsaima, nu mi-nduia chestia tertentă simasii acel proiect și a rămas acolo. Vai, și cum este proiectul? Este ahurhit? Nu. A rămas la fază de proiect. Nu s-a ești ceva. De vără proiecții s-a repetisită care ai cam mare Mirachi? Este un proiect care am Mirachi aici, eu stai și tine, că a fost și de protele, să zic așa, și o faci cu multă Mirachi și mi hărăsesc că a fost și un om, clientul, beneficiarul, un om tânăr și mult a găsit să fac un proiect de ahtare. Aproche câftările tale. Mi-a lăsat să fac ce voi, cu zeac de arișina. Și zea, și mas mi-a lași, o stea să ghine, nu mi-a lași, nu-i zea să apoi ea. No, și mi-a lăsat și ghine. Aici este un proiect înapoi, mult bun și se mă știi mine. Este un proiect n-autorat, e bitesită, mă nu intrate oamenii în Inga, este pe calea Sfinții Voivoi se cheamă. Tot în Lovizui și eu, Lovizui și este mult interesant și mult mușat. Da, acel un proiect te hisește și am te hisit și mine, ved și oameni și tineri, și lichii mai mari, ți trec și fac fotografii și fac cruțea. Bine, dacă o fac te buneață, cruțea și nu te cruțea. Aia știi. Le fac ca de te bagă pe Instagram. Este un adărăminte mușată și de cum ved zănatia, este mult zic așa. Avem și alte întrebări, să știi, de la motritoria noștri, ăștia te dănăsesc cu lihia. Cu mare hărau, ta-ța himații.
Dau întrebări și aduc mult. Unii este de la Kira Manțu și unii de la Daniela Costea. Kira zicea și că ar mâini de adir mulți arhitecți de tot Balcanul. Va veni Chirolul să adună arhitecți armâni și smută un nou adărământul cultural armânesc cu Balcan? Aia este întreabă Kira și Daniela. Și zici că aproape mult de asta întrebare, că minduiește că armânii va să ajungă văroară, poate să lucrează de adunti cultura armânească, un centru cultural armânesc cu adrat maxus este lucru. Undesc cu mult, dar la întrebări ația le spui și să vorbesc cu Daniela, cum să nu pistusesc? Normal că pistusesc și este borge să facem. Nu încapi zboariți de așa ții. Prepi să facem și prepi him adunați, că avem toți un borgiti teațații him, dar să facem. Ama pistusesc și îți da Dumnezeu să facă. Prepi să avem un centru de ahtare, dau proiecte, fapte din mine și Daniela, ma aici ca și șacaia, șați? Nu, prepi fapt și prepi faptul mușat. Și prepi să avem biloacele la noastre, susținem toate evenimentele de care avem, prepi să avem muzeu, prepi să avem, cum să zic, m-am intuit și mine și mi hărăsesc că mi întrebarea asta, m-a schibă, nu tu cu să bă, în afară, trebuie să aflăm un biloc mușat, un biloc cu padi, eu jocam, să aflăm un biloc cu șoapete. Îl vezi aici tu biloc, îl vezi tu că să bă, e în afară. O schibă și zic, când e bun, știți e bun ca fiun. M-a schibă în afară, tu natură conducem, tu ne păduri, tu ne diane, schibă tu ne padi să avem eu jocam, să avem spații, să avem adărăminte, eu să ținem episoade de teatru. Eu să facem piti, eu să adrăm, să avem muzeu, eu să măcăm, eu să jucăm. Prepisibă un tini de toți anii ce tăhcură și tot ți-a tăhcută să poate schimba coții ca un minti și o minduieri, dar să nu chiar schimba tot un biloc. Ca o sinteză tibană armânească. Așa-ți, e. Manu este tu natură, este cam agine sibă tu natură, cum aveam noi și băneam tu natură, toată bana noastră, și schimbă tu cu să bă, o să ajungă toți mai ușor, o să avem cu ții să ajungem. Și de cratul eu schimbă, ima și de aiura, că avem aeroporte, avem cum să ajungi și cheiul, și este cam alișor, dar faci tot organizimia, tot organizarea. Ama trebuie să un loc mare, eu jot și eu aduți avigăra. Așa că o să vizi cu ăla să afli tu că să bă biloc mare, cu să bă scump, și o să ai fcoli, să faci organizimia, să te organizești și să poți să faci evenimentul să faci, ama când este în afară, este mai autentic cum era poate margine, adică să bă. Mine am caimo și îți da Dumnezeu că tu zbăneți și Daniela și toți arhitecții țihim hămeni, voi avem mira de la Dumnezeu să facem. Așa vă ajută Dumnezeu. Avem nică o întrebare de la Daniela. Zice, care de doi cili mei minduiești să care doar tezânata este de arhitect? Tu ești vor... Nu de Nu. Este nici amaronia. Raina tora are una minduieri, cum zic. Eu ved teatrină. E artistul, ved, și mie ea găsește mult. Are și chiti, aici o țap și mine nici ama, când ea găsește ania chiti parfumerie, are neurisma mult bună. Ea anurzește un parfum și poți să zic că ți are nunt. Deci e faptă. Aici are înapoi bună, să zic așa. Ama ți-ți vrea bană și ți-a răsastă. Nu am și vroară, nu sping.
nici puțin tițeva. Cum slojină și cum zvra. Nu am văzut ninga chit arhitectură. La întrebarea asta, nu. N-a ninga, ma Raina nu. Și ți ea găsește și mi-a rășat să ale Raina înapoi, este că ea găsește să facă lucrurile cu mine. Cu mine. Vrea să facă de toate și uite că tora mi-aduce. Poate ne schiate sculpturii niți, ten de moșate. Veiare ceva. Veiare ceva. Ma nu are ceva, Cloduchescu. Vieții viara este o sculptură nică, ți nu peste sam, îi zici că e cumpărată, nu-i faptă tine. Nu că mine nu faci. Mai fie ninga unde zici. Și faci apoi. Și apoi ea peste si. Nu peste sam, nici mine cu poate să facă ea. Poate să știi că putem și dăm abeti până mâine. Ea nu se ora, știi, că mi se pare mult interesant este zânati și tu ți-li a spune mama tricu unul schati și jumătate de a da hurhiem și mândesc că motritoria noștri nu are răbdare. Ba, să adrăm vai și daua ediții de a da un si cu tine. Cu mare harau și Ninte de pitisită, voi să bag niciuna întrebare de la un motritor de-a nostru, de tip Vasil Costov, care întreabă dese armânii de Arbineși sunt soară mărită cu Arbineși. Desi fac precli. Nu, Artante, nu. Cu Arbineși nu te știi că ar și fugită de Arbineși. Tora nu bănează. Mai multă fugiră. Fugiră, sunt tu gărții și cum zic și mine de toată soia noastră, maș și unul de față la grache. Halanț, nu. Cu Grecia arănese cam mai mult. Cu aici de Arbineși nu. Nu am avzate, ei nici bănezoator. Ei nițania oa, nici le știu. Am avzat de la soi. De am avzate nu. Deci am avzate nu. Cam mai mult cu Greți, de pe cu Arbineși. Ca ea tihisită, ca nu, hămeni cu hămeni. Ok. Ajunsem și la treilea întrebări de bitisită. Prota întrebare este, ți zbora rămânesc cu țare Hari, n-ai mai multul. Este o întrebare. E care să ai că mai multe, poți să-ți dau trei. Nu știu că ne găsesc zic niscă de zboacă, dar zboacă la țării, le zic alții te mine și după nu este zbocuții, vă zic minima. Nu pot să-mi înduiesc la alt zboc de cum poate să fie un om aios fără tinisitul, dacă zboc în tinii, mine este sinonim când av de hămen, este un om tinisit. Și când dau de un hămen, când ne adunăm de adun, am tu mintea nea că este un om tinisit prota de prota. Aici am tu mintea neau. Și așa pistusesc că him noi toți. Aici eu zic că fati ca anda te aduni cu iți om să mutrești prota buneața. Smintești, este un om bun. Așa este. După aia, mas va să facă el urât. Bana e cu de toate. Bana e cu de toate. Zbor mult moșat. Vără măcari, vana spui? Ți tare Hari? Măcare multe. Mi-a găsește mult caja din el și tot facem. Cum fac tu gărții sulă, cum de se ne băgăm elul pe sulă. Ne găsește caja din el mult. Pitele nu arteam de mult. Acolo făceam și multe pite, dar acolo eu eram noi toți hămenii măca mult făsui. Făsuiul este una din măcarele l-am măcată mult și ninga mea. Și cam mai mult ne găsesc fusolatele, cum zicem noi, sunt păstăile. Făsuiul verdi. Noi, eu zic șușerchi, lațele. Așa. Noi aici măcam cam mai mult. Cum aveți voi gela de piperchi, cum îi ziceți cu... Piperchi țăgărțite. Noi acolo avem fusolatele și sfații cu cară, mai fără cară și smăgă ninga cu caș de oi. Cu care de oai, altă turlii? Nu, cam bune de porc. Cu carne de porc. Bucăți niți și aici măcare de câte ori chesim
cu Luiza și cu Cilimania să ne zicem tofine, este măcar ați nu lipsește vroară de tavolina și de masa care mi așteaptă când ajungem tofină. Gine pandi, postulacele într-o oră de tângere. Aici este măcar... Vă cântic armânescu o să spre bine, mă, Beti, atunci aș avea un bun pântora, că nu știu să cantici. Abd multe cantici. Nu va ti bag scânță, m-aș fi ți cantic, tari. Mi-a găsește un cantu cu, cum zic, am crescut cu cantis la Dimitri Hanjara. Este un mult bun, cântător mult bun, și al Vanghel Toră, macă l-o avzată. Ei avea tot rolul acel, discuri, casete, cu zdățem tu hămânești, că nu s-a afla alți ca ai cântatul hămânești, cum dățeam noi. Și ei cânta și gărțești și hămânești, mă avea tu albumii disi pe disi, zic. Și cu cantis la lor avem crescută. Ama, de când i-avzai boții al foto, trasea zeaș, opa, avem dinainte mulți ani. Îmi pare că și ația Hari Nasta. Hari Nasta, mi-a răsește ațaua cu bagă stulia cam mult, că cam așa și noi și Luiza. Băgăm stulia, ta să zim. Cum nu ziați și papunicu, voi toți alăgați, cu chiar a rămasut. Sus cu parte, că noi cerăm furnia. Em dicara are zineri la arhitectul, zinerile lipsește, îți vede cât cam multe locuri, îți vede cât cam multe adărăminti și te-ațea. Găsește mult de adun cu Luiza și mă uidusiți cu oistă, îți vedem cât mai multe lucruri în ali și ducem și Cilimani, îți viadă și ei, că este una de lucrurile cam mușate ți poți face tu bani aici. Așa pe stipsesc mine. Aici cu bagă stulia pe tine și ai de Luiza după mine este mult necesare la doi. Hărios pane Timobeti, tu bitisită care ați vrei să-ți dau zboară mea și taifa ta, că eu sigura că Timutrescu de acolo, de Atina. Timutrescu, vi bași pe toți. Taifa de aua, știi toți mutritoria noastră. Vi bași pe toți, hărau mari știnii că mi-a chemat. Pistipsestul că a avut o seară mușată lângă noi. Vi bași, vi petrec hiratima la toți de tu. O să iau un pion de la cama departe. Avem căsătorini tu LA, Los Angeles, avem tu Miami, Paputea, avem tu New York, avem Dini în lângă Connecticut, mi-a greșat comizații. Avem tu Australia, tu Melbourne, alt căsătorini. Avem tu Elvetii, soră și căsătorini. Avem tu Norvegii, frate. Avem tu fină, toată soia. Și torbine și tu bitesită, de thoară, în Curceau avem mulți căsătorini și soi, vibași și mi hărăsesc că stă tot cu noi. Una sat de jumătate. Curios, Timobeti, și sigur va să avem și alții, că avem multe te-a spuneare și te-am bițare. Curios, Timobeti, pandi, seară-mi șată. Haristă mult, te bășăm să aveți una seară cam așa.